Salut și bine te-am găsit la un nou episod de Farming Simulator 18. Apare mi s-a întrerupt filmarea trecută și nu știu ce s-a întâmplat, dar voi continua acum. Vreau să spun că iau această chestia asta, cum se cheamă ea. Aparent este gata și grâul. Unde e combina? Aici. Mă duc repede acolo. Îmi cer scuze dacă m-au drăgușit, dar aseară am fost cu niște prieteni pe afară și am stat până târziu. Și am băut ceva rece și m-a luat o râd de gât. Bun, voi pune combina pe pilot automat ca să fac ea. Ca să mai fac și eu ceva între timp, să nu stau doar după combina, de fapt. Asta aici e frumos bine. Unde-i? Uite aici. Așa. Bun. Episodul de azi cel mai probabil va fi mai lung, ca să trăier toate terenurile, poate le și discui, le și sămăn. Nu știu, depinde cum pot. Dar cel mai probabil voi trăira toate acele 3 terenuri și poate le și discui după și semăn în episodul următor, sau discui și semăn și fertilizez în episodul următor. Habar n-am. Oricum, voi între timp să nu uitați de un like, share, subscribe și coment. Dacă mai vreți episoade de Farming Simulator 18, am observat că vă place destul de mult. Bun, să punem ăsta la locul lui aici. Să las să aibă și ele mâncare momentan, că n-am grâu plantat. Să aibă și ele de mâncare. Bun, și mă voi duce acolo cu camionul ca să descarc. Dar nu este gata momentan. De-abia la acest teren se umple combina. Nu mai pierde atâta timp odată. Bun, voi reveni direct de pe celălalt teren. Bun, am revenit. Vreau să pun, să trăiesc de fapt și acest teren. Și cred că până îl termin pe ăsta este gata și celălalt din față. Ar fi minunat. Ia uitați ce combină mare am. Lui Ștefan Farming a fost invidios când a văzut că în primul sau al doilea episod sau treilea, habar n-am, din al câtene episod, am luat deja această combină mare. Bineînțeles că a glumit, că este un prieten de-al meu destul de vechi. Bun, aparent s-a umplut și doamna combină. Voi lua acest camion frumos și îl voi descărca aici. Nu știu cât, dacă umplu tot remorca asta cu aceste 2 terenuri, da, nu prea cred. Nu. Așa. Și mergem înainte. Voi reveni când termin terenul. Bun, am revenit, mai am puțin și termin și terenul. Mai am aici așa o linie. Aia mică. Este foarte mică linia aia. Dar contează, na. Cu 2-3% contează. Orice 1% contează, de fapt. Și nu știu de ce nu se... Pardon. Nu știu de ce nu crește și ăla la ultimul nivel ca să-l trăier și pe el. A rămas la 3 și mă enervează. Bun, voi vărsa toată recolta aici. Bun, așa. Și acum aștept să se facă asta odată ca să recoltez.
Și nu l-am plantat la mare diferență, cred că la 10 secunde maxim după ce am terminat terenul ăsta. Dar, da, voi reveni direct când este gata ăla de cultivat. Bun, am revenit. S-a făcut și terenul ăsta în sfârșit. Cred că am așteptat vreo 5 minute. Fără minciună. Cred că vreo 5 minute am așteptat lejer ca să facă terenul acesta. Și m-a enervat rău de tot terenul ăsta. Oricum, următoarea recoltă va fi grâu, ca să fac și eu niște mâncare pentru animăluțe. Că nu prea am mâncare deloc pentru ele, doar iarba aia, dar nu prea mă ajută pe mine iarba destul de mult. Așa că îi mulțumesc lui Ștefan Farming că mi-a spus că pot să iau cu acea chestie, remorcuță mică, cum se cheamă ea, Barnam. Ia să vedem cum se cheamă, dacă toți sunt la capitolul acesta. Loading how goes ceva. Nu prea am cu engleziști eu, dar așa un pic măcar. Mai am linia asta și următoarea și termin și terenul ăsta în sfârșit. Așa că voi între timp să nu uitați de un like, share, subscribe și comment. Am văzut că vă place destul de mult aceste episoade de Farming Simulator 18 și mă bucur. Mai am aici așa aceste 3 rânduri. Frumos. Cred că se umple și combina. Nu s-a umplut. Apare nu s-a umplut combina. Este 93%. O voi vărsa în camion. Haide. Merge destul de încet, 30 la oră. Este încet. Bine, dar nu prea are cum să fugă o combină totuși. Că mai are și chestia aia în față. Cum se cheamă? Lama ceva. Bun. Eu am fost Rareș, noi o să revenim data viitoare. Pa, pa!